Povestea pe care vă voi spune este una despre familie, încredere, prietenie, dar și despre tentație și cădere. Poate fi povestea mea, a ta, a fiecăruia dintre noi, pentru că evenimentele la care urmează să te faci părtaș nu sunt câtuși de puțin fanteziste sau exagerate, ele petrecându-se zilnic pe lângă noi. David Iordăchescu are 16 ani și este elev în clasa a 10-a. Locuiește cu tatăl și cu sora lui, mama fiind plecată de ceva timp la muncă în străinătate. Prietenii îl descriu pe David drept un tip popular, un prieten cum rar poți întâlni. Un băiat care a știut mereu să se înconjoare de oameni inteligenți, de la care are ce învăța. În ultima vreme însă pare mai retras și simte că lipsește ceva. Aflat la vârsta marilor întrebări, David știe ce are de făcut în viitor și, mai ales, știe că, pentru a avea o viață bună, trebuie să stea departe de tentații. Asta până îl va reîntâlni pe Cobra, un vechi amic. Ce faci? Bine, după liceu. Ce mai faci? De la școală sunt bine. Seara ta? Și ea cu școala. Și pe seara aveți ceva treabă? Avem ceva teme de făcut. Doar teme atât? Da, trebuie să ajungem ceva în viață. Lăsați și voi, temele și hai afară, ne distrăm și noi. Nu știu ce să zic. Mergem acolo la groapă, știi ce zic? Cine mai vine? Ion. Ăla cu... Nu, niciun caz cu el. De ce? Pur și simplu, nu vreau să am de-a face cu așa ceva. Hai mă, vină și tu cu noi, cheamă și pe sora ta, n-am mai văzut mult, ieșim și noi. Bă, chiar nu. Nu, mersi. Hai mă! Nu, mă duc acasă. Treaba ta, tu știi. Ne auzim. Salut, Pa, mai pa. vorbim. Acasă, tatălui David și al Ioanei pare depășit de schimbările cărora trebuie să le facă față după plecarea mamei în străinătate. Deși financiar lucrurile merg bine, între David și Marius Iordăchescu încep să apară disensiuni. Cum ți-a fost ziua? Am avut o zi, dacă mai am una ca asta, mă pensionez. Grea? Foarte grea, m-a rupt. Ce facem și noi weekendul ăsta? Weekendul ăsta nu facem nimic. Trebuie să-l ajut pe unchi Paul la țară. Mâncăreție sare? Ce zămesc? Nu uit eu pe aici. Bine atunci, hai că eu mă duc la mine în cameră să-mi fac teme. Du-te! Alex Moise, căruia apropiații îi spun Cobra, are cu totul alte preocupări decât David, dar simte că vechiul său amic îi poate deveni din nou cel mai apropiat camarad. Pentru asta nu ratează nicio ocazie să-l atragă pe David de partea lui. Băiatul înțelege pericolul, mai ales că în discuție este adus un anume Ion. Ce faci? Bine. Cum a fost altceva? Plictisitor. La telefon nu mai răspunzi. M-ai sunat? De vreo două ori. Am văzut. Scuze. Ce faci seara asta? Bă, am și teme de făcut. Mă aș duce acasă. Hai și tu afară, m-am plictisit și acasă. Nu,
Mă duc acasă să învăț. Haide în seara asta, l cunoști și pe Ion. Băi, e de treabă rău, nu face de-alea mereu. E de treabă, băiat. Bă, nu, chiar nu O vreau. să vezi, frate, te înțelegi bine cu el, eu mă înțeleg foarte bine. Nu știu, vedem. Ne auzim. Hai. Trebuie, mă, hai mă, încearcă și tu. Vino și tu afară cu noi, încearcă și tu să ieși cu noi. Nu știu, am și teme de făcut, chiar n-aș vrea. Băi, câte temei? Am mult. Asta e, frate. Era Vorbim. frumos dacă ieși tu, dar tu știi, na. Hai e. Hai, Pa, pa. ceau. Cobra nu are deloc o reputație bună printre cei de vârsta lui, iar Ana Manoliu vrea să se asigure că prietenul ei se va ține departe de probleme. Și mai vreau să-ți spun ceva. Ce? Știi, mi-a zis o prietenă că te-a văzut cu Cobra aseară, dar am spus întâi să vorbesc cu tine, știi, ca să nu existe confuzii. Da, păi a venit să mă ia de la școală și nu puteam să îi zic nimic, să plece sau... N-am avut ce să fac. M-a așteptat în fața școlii. Bine, dar nu ai nicio treabă cu el, da? Nu. Mă bucur mult că mă asculți. Chiar nu e un anturaj bun pentru tine. Da, ai dreptate. Îți sună doar bine. Da, nu vreau să am de face cu el sau ceva. Mă bucur mult. O prietenă comună l-a văzut pe David aseară cu Cobra. Mă bucur totuși că nu am motiv să mă îngrijorez. Am încredere în el. În ciuda avertizmentului, David se simte tot mai atras de anturajul lui Cobra. Iar asta poate și pentru că aici primește atenția de care are nevoie. Și, cum omul își întâlnește destinul tocmai pe drumul pe care a luat-o ca să-l ocolească, adolescentul dă din nou nas în nas cu vechiul său amic. Salut! Ce să fac? Ce zici? De la școală. Voi? Pe afară. Ești în seara asta, nu? Cum ai să zici pe afară? N-am idee. Nu cred. De ce? Am de învățat și n-aș Bă, vrea. frate, dar tu mereu în fiecare seară teme. Deci nu vii. Nu, mă duc acasă. Tu știi, era mai bine dacă ieșim. A, e. Hai, Pa. hai, Pa, pa. hai, dă-ți mă. În drumul său spre casă, Ioana îl zărește pe David alături de gașca lui Cobra și este hotărâtă să pună piciorul în prag. Bună, ce faci? Bună, bine, tu? De la școală. Mă bucur. Auzi, trebuie să vorbim ceva. Ia zi. Ce treabă ai tu cu Cobra și cu prietenii lui? De unde până unde m-ai luat așa tare? Păi v-am văzut astăzi în parc. Da, dar doar știi că ne știm de atâta timp. Și mă urmărești? Nu, v-am văzut întâmplător, dar știi că nu-mi place acel băiat. Bă, știi ceva? E treaba mea, lasă-mă în pace. Cum adică e treaba ta? Sunt sora ta și îmi pasă de tine. Da, mă, și? Sunt copil să mă urmărești sau ce? Păi nu te urmăresc, am dat de voie din greșeală. Bă, lasă-mă în pace. Nu sunt mic. Știu să-mi port de grijă, bine? Păi nu ești mic, dar îmi pasă de tine, pentru că ești fratele meu. Mă descurc. Mersi. Nu-mi place prietenia dintre David și Cobra. Mi se pare o prietenie foarte ciudată. Sper ca după această ceartă să înțeleagă că nu este ok și să renunțe. David nu vede niciun pericol în apropierea sa de Cobra și este iritat de amestecul surorii sale în problemele personale. Nu înțeleg de ce toți îl descriu pe Cobra așa. E un om ca oricare altul. Și apoi, e problema lui ce face în timpul liber. Eu știu să mă țin departe de probleme. Întâmplător, Ioana și Cobra se întâlnesc pe stradă, iar schimbul de replici îl înfurie pe adolescent. Bună! Bună! Ce faceți? Bine, tu? Bine. Auzi, poți să te întreb și eu ceva? Zi. Ce treabă ai tu cu fratele meu? Suntem prieteni. David, nu? Ce fel de prieteni? Prieteni buni. Sper că nu îi vei implica în prostiile tale. Ce prostii, că nu fac nimic. Știi la ce mă refer. Adică, N-are sens să spun asta. povestește. N-are sens. Tu știi treaba ta. În fine, te rog să nu-l bagi în chestii de genul ăsta, că chiar n-am chef de asemenea situații. Vorbești cam prost, dar las. Pa! În seara asta am întâlnit cu sora lui David. M-a cam luat la rost, mai eram și cu o prietenă în parc. Mi-a spus să nu-l implic în treburile mele, să
îmi văd eu de afacerile mele. Nu știu ce să bagă ea. E destul de mare să-și ia propriile alegeri. Chiar nu-mi place ce a făcut. Între timp, David merge și la antrenamentele de basket, pentru că în curând va avea loc o partidă importantă. Până acum, Marius Iordăchescu a ratat mai toate meciurile fiului său, dar la acesta chiar nu are cum să lipsească. Mă pregătesc de mult pentru acest meci. Chiar sper ca tata să vină. Domnul antrenor spune că am talent. O să ajung mare dacă mă țin de basket. Plictisit de vechii săi prieteni, David preferă să își piardă vremea jucându-se pe calculator și stând pe internet. O postare a lui Cobra îi atrage atenția și se hotărăște să îl contacteze. În aceea zi, Ana îl roagă pe David să o ajute la o prezentare pentru școală. Băiatul și-a făcut însă alte planuri. A doua zi, David merge să se întâlnească cu amicul său. Ioana și-a uitat cheia acasă, iar tatăl este la serviciu, așa că îl sună pe fratele ei să o ajute. David este însă prea ocupat să-i răspundă la telefon. Alo, ce faci, tată? Bine, auzi ceva de David că mi-am uitat cheia și n-am cu ce să intru. Bine, hai că te aștept, pa! David se simte bine în compania noilor prieteni. Asta în timp ce orele trec, iar îngrijorarea apropiaților crește. Tânărul nu îi răspunde nici măcar Anei la telefon, care își face griji tot mai mari. Momentan, clientul apelat nu poate fi contactat. Te rugăm să încerci. Haide! Nu, ți-am zis nu, dar nu vreau. Bagă-mă și tu ce are. Am zis la început. Mă, stai cu mea ta și mă terșu. Nu, face voi ce vreți, nu mă bag. Bă, o dăm pe direct. Nu te mai la să acum. Nu, gata, lasă-mă, pe bune. Băi, băi, ori și fratele meu până la capători. Bă, frate, am înțeles, dar nu vreau să încep așa ce am înțeles. O dăm strâmb așa. Da, nu știu, aia e. Încearcă. Și eu am fost la fel prima dată, și Nu mă las. care pix avem? Hai, vedem două. Bă, eu plec dacă faceți de-astea pe bune, nu-mi place. Bagă-te mai încolo. Hai, v-am pupat, ne auzim. Haide, mă. David ajunge acasă târziu și îi spune Ioanei că a avut treabă. Cedează însă presiunilor și face o greșeală pe care a doua zi o va regreta. Ce faci? Bine, tu? Am fost pe afară. Pe unde ai fost? Treaba mea. Cum adică treaba ta? M-ai lăsat pe afară, mi-am uitat cheile și tu nu răspunzi la telefon. Și ai murit? Da! Hai, lasă-mă în pace, nu sunt copil, da? Ai fost cu Cobra, nu-i așa? Și care e problema? Știi că nu-ți face bine. Bă, poți să-mi porți singur de grijă, bine? Hai! Îngrijorată, Ana insistă cu mesajele, iar târziu, în noapte, sora lui David îi răspunde. A doua zi, Ana este hotărâtă să îi spună lui David ce o deranjează și insistă ca prietenia cu dubiosul Cobra să ia sfârșit. Și
Ce zici că ai făcut ieri? Am fost cu tata, am avut treabă. Ce treabă? Am fost să... Știi ceva? Lasă minciunile astea, te rog eu frumos, încetează, știu tot adevărul. Ai fost cu Cobra. Da, mă, da, am fost cu Cobra și... Deci nu pot să cred că recunoști, nu pot să cred, m-ai mințit. Așa și... Nu, David, m-ai mințit. Am avut și eu nevoie de ajutorul tău, ok? Odată în viață am și eu nevoie de ajutorul tău la acel proiect și tu nu ești, tu te vezi cu Cobra. Da, mă, bine, iartă-mă, uite. Nu merge așa, nu merge așa pentru că mi-ai promis de atâtea ori că nu mai stai cu el și acum E un prieten vechi, ce vrei să fac? nu mă Nu pot să interesează. renunț așa la el. Este un anturaj prost pentru tine. Ok, bine, nu știu. O să încerc să nu mai vorbesc cu el. Nu te cred. Până nu văd o schimbare adevărată de la tine, ne despărțim. Ok. Prăpastia dintre David și tatăl său se adâncește după ce Marius Iordăchescu nu vine nici de data aceasta la meci. Lipsa de validare din partea părintelui îl face pe David să se simtă tot mai singur și neînțeles, iar asta începe să își pună amprenta și asupra activității sale școlare. În ultima vreme, băiatul este din ce în ce mai neatent și a început să lipsească de la cursurile de pregătire în IT, pe care le frecventa cu mare plăcere. În familia Iordăchescu, liniștea pare un lucru imposibil de atins. Conflictele dintre tată și fiu se amplifică pe zi ce trece, iar Ioana face față cu greu noii situații. În absența mamei, fata rămâne singurul mediator dintre cele două pietre tari. De când a plecat mama la noi în casă nu mai este liniște. Tata și cu David se ceartă mereu, eu nu știu ce să le mai fac, nu pot să-i împac. Sunt foarte încăpățânați amândoi. Mi-aș dori să comunic mai mult cu tata, dar e nepăsător. Nici nu mă bag în seamă. Ar fi trebuit să nu plece mama. Alo? Alo, ce faci, mamă? Bine, fata, mami, tu ce faci? Bine, Cum mai sunteți? suntem bine. Și fratele tău, David, ce face? Nu știu, e în camera lui. Și cu tata, ce face? Nu prea se înțeleg atât de bine. De ce, măi, mamă, măi? Nu știu, se ceartă într-una, nu pot să intervin mereu peste ei. Da, nu știu cum să vă ajut. Păi ai putea să ne ajuți dacă ai fi acasă. Of, nu este atât de ușor. Știu. Întâmplarea cu meciul i-a întărit lui David ideea că tatăl său nu se va implica deloc în viața lui, mai ales acum când avea atâta nevoie de el. Curiozitatea și nevoia de a fi independent vor face ca tranziția de la copilărie la viața adultă să fie una dureroasă pentru David. Într-o seară, Cobra îl invită pe David la o tură prin oraș. Iar de data aceasta, băiatul este hotărât să meargă până la capăt. Ceea ce nu știe însă David este că la întâlnire va veni și Ion, care tocmai a făcut o nouă livrare. Ion a fost închis, dar detenția nu l-a schimbat deloc. Dimpotrivă, a ieșit mai hotărât să treacă la un alt nivel. După ce Ion și-a livrat coletul, cei doi băieți petrec timp împreună, iar Cobra îi propune lui David să încerce metoda lui. Să vezi cât de bine merge totul cum trebuie, să vezi. O să știți mult mai bine după ce încercăm treaba asta. Bă, nu știu ce Vin să aici. zic, acum încercăm. Stai să pleci mașina asta să nu ne vadă. Ok. Bagă-te aici. Așa, ia.
Ajuns acasă cu greu, David nu își poate ascunde reacțiile nefirești, iar îngrijorarea apropiaților se va dovedi întemeiată. Hai, salut! Ce faci? Bine, mă uit la meci. Dar ce-i cu tine așa? Hai că te las la meci. David, ce faci? Ești ok? Sunt puțin obosit. Ioana, tu l-ai văzut pe frate tu? Da, l-am văzut. Se comporta cam ciudat. Da, și mie mi s-a părut. Ce-o fi pățit? Nu știu. Mă rog, ai mâncat ceva azi? Nu prea am mâncat. Nu prea mi-a fost foame. Mă duc să pregătesc ceva. Să-l chem și pe el. Bine. David! David! Hai la masă! David! David, deschide ușa! David, mă sperii! Lasă glumele proaste și deschide ușa! David, deschide ușa că mă îngrijorezi! Tată, vino repede! David! David, deschide! David! David, deschide ușa! David! David! David, ești bine? Ce-ai pățit? David, ești ok? David, trezește-te! David! Hey! Sună la ambulanță acum! Urgent, sună la ambulanță acum! David! David! Trezește-te, David! Ambulanța a sosit de urgență la locuința familiei Iordăchescu și l-a preluat pe David inconștient. Băiatul este adus la UPU în stop cardiorespirator, iar medicii încep manevrele de resuscitare. David este în continuare în stare gravă, dar stabilă, iar medicii fac tot ce le stă în putere pentru ca el să își revină. Pacientul în vârstă de 17 ani a fost adus la camera de gardă inconștient în stop cardiorespirator. Imediat s-au început manevrele de resuscitare. Acum pacientul este stabil. Suntem foarte îngrijorați datorită creșterii cazurilor de consumatori ale substanțelor interzise în rândul tinerilor. Răvășiți de durere, Ioana și Marius Iordăchescu așteaptă pe holurile spitalului o veste bună. Vestea că un adolescent a intrat în comă din cauza substanțelor interzise se răspândește cu repeziciune în oraș, iar până la apariția știrii în mass media nu mai e decât un pas. Aseară, un adolescent în vârstă de 16 ani a ajuns în comă la spital după ce ar fi consumat substanțe interzise împreună cu un cunoscut. Băiatul ar fi mers într-un parc din oraș unde un prieten din anturajul său i-ar fi oferit o substanță necunoscută. A apucat să ajungă acasă unde a suferit o criză, iar la scurt timp a devenit inconștient. O ambulanță l-a transportat în stare gravă la spitalul de urgență, unde se află în continuare intubat. Cazul de aseară redeschide discuția despre problema consumului de substanțe psihoactive în rândul tinerilor. Polițiștii atrag atenția asupra pericolului la care se expun toți cei care consumă astfel de substanțe și fac apel la toți cei implicați în lupta pentru combaterea acestui flagel. David este un caz fericit, pentru că, mulțumită eforturilor echipei medicale, reușește să își revină, deși organismul îi este serios afectat. Bună ziua! Ia spune-mi, cum te simți? Mai bine. Știi să-mi spui cum te numești? Da.
Ce s-a întâmplat? Înainte să ajungi la noi, îți amintești? Nu? David! Am venit cât am putut de repede. Ce faci? Să mai bine. Promitem că nu mai faci așa ceva niciodată și că o să ne asculți. Promit. Am terminat orice prietenie cu Cobra. Atât de rău m-am purtat cu David, regret enorm. Am fost neglijent cu el, nu i-am dat atenție, trebuia să petrec mai mult timp. Am crezut că dacă e mare, se descurcă singur, o să fie mai ușor. De acum înainte o să încerc să-i aloc tot timpul meu, de care sigur el are nevoie. David m-a dezamăgit, dar sunt foarte fericită că se va face bine. Sper să nu mai umble niciodată cu Cobra, Ion și restul. După aproape o săptămână, tânărul este externat, dar experiența traumatizantă a consumului a lăsat urme adânci în sufletul său. Este hotărât să o ia de la capăt, mai ales că toți cei dragi îi sunt alături necondiționat. Familia se reunește, iar viața își reia cursul firesc. Am trăit un coșmar, dar sunt foarte fericită că totul s-a terminat cu bine. Familia noastră s-a reunit, iar David chiar a învățat din greșelile făcute. Cum era de așteptat, cazul lui David stârnește vâlvă și îngrijorare în oraș, iar în curând organele legii se vor autosesiza. Mi-e puțin frică de ce o să se întâmple. Am văzut și știrea la televizor. Sper ca David să nu dea în gât. Nu trebuie să afle nici măcar sora lui. Totuși, am încredere în el. L-aveam ca pe fratele meu. Am vorbit cu Ion, o să plecăm o săptămână să dispărem cât de cât din aici, din oraș. Asta e tot ce putem face. Sper să se termine cu bine. Cobra știe ce îl așteaptă și își face griji, motiv pentru care hotărăște să dispară pentru o vreme. Planurile îi sunt însă date peste cap de polițiștii care, în acest timp, au documentat activitatea infracțională a grupului coordonat de Ion. Sub pretextul că vrea să cumpere marfă, o polițistă sub acoperire îi întinde acestuia o capcană. Alexandru Moise? Da. Bună ziua. Bună ziua. Bună ziua. Știi de ce ești aici? Da, presupun. Drogurile. Bun. Cum ai ajuns în situația asta? Sincer să vă spun, anturaj. Prietenii. La consecințe te-ai gândit? Ce consecințe? Știi ce pedeapsă e pentru traficul de droguri? O să spun eu. Pentru oferire, pentru vânzare, orice operațiune cu droguri de risc, ai de la 3 la 15 ani. Dacă sunt droguri de mare risc,
e și mai grav. Și crește de la 10 la 20 de ani. Să nu mai spun că vânzarea către minori sau în unitățile de învățământ reprezintă caracteristici agravante pentru faptă. O faci pentru bani, pentru momentele euforice. Vezi tu, Alex? Alea o să ți se ducă printre degete atât de ușor și o să rămâi doar cu problemele. Cu problemele care sunt din ce în ce mai greu de dus. N-ai idee. Și nu spun asta din cărți. Ți-o spun pentru că au trecut atât de mulți prin locul în care stai tu acum. Unii au ieșit bine, pentru alții a fost mult mai rău după. Depinde de tine ce o să alegi. Înțelegi asta? Da. Și, oricât ne-am dorit de mult, acest film nu are happy end pentru toată lumea. Pentru că, odată ce ai împlinit 14 ani, răspuns penal potrivit legii, iar faptele despre care se vorbește în acest film sunt pedepsite cu închisoarea. Detenția nu este însă singura pedeapsă a celor care intră în acest cerc vicios, din care cu greu se mai poate ieși, căci efectele substanțelor despre care vorbim lasă urme adânci asupra sănătății, iar efectele consumului sunt devastatoare. Alexandru, din păcate, în seara asta rămâi la noi.